Cred că e momentul să vă povestesc puțin despre mine și cum am ajuns eu să îmi pierd vederea. Sunt Diana, am 26 de ani și sunt nevăzătoare mai mult sau mai puțin din naștere. Și spun mai mult sau mai puțin pentru că m-am născut la 6 luni, aveam 21 de centimetri și de la 800 de grame am scăzut la 600. Medicii nu mi-au prea dat șanse de supraviețuire și medicina nu era atât de avansată cum e acum. M-au pus în incubator, nu se gândea nimeni că voi supraviețui și, din păcate, am primit mult prea mult oxigen și acest lucru a dus la dezlipirea retinei. Practic, eu m-am născut văzătoare, dar lucrurile s-au aranjat în așa fel încât mi-am pierdut vederea în spital cât timp am stat în incubator. Nu vreau să spun că e ușor să nu vezi, pentru că nu e ușor, dar nu e niciun capăt de drum, nu e nici imposibil și pot să fac foarte multe lucruri care poate unora li se par imposibile. De exemplu, sunt logodită și prin asta vreau să spun că nevăzătorii pot să-și găsească pe cineva. Nu e greu, e poate doar puțin mai greu pentru unii. Depinde cum își doresc să-și caute partener. Unii folosesc site-uri de dating mainstream, alții își găsesc partenerul sau partenera online, alții la școală. Depinde de persoane, depinde de activitățile pe care preferă să le facă. Dar eu personal mi-am găsit logodnicul cu ajutorul unor prieteni, tot online. El este american, ne-am cunoscut, el a venit și m-a vizitat în România. Apoi am mers eu în state după ce am obținut viza și acum urmează să ne căsătorim anul acesta și o să avem și un bebeluș. Așadar, e greu să fii nevăzător, dar e greu pentru că oamenii nu își dau seama cât de multe lucruri sunt posibile. Am și un job, dar jobul mi l-am găsit după foarte multe dificultăți, pentru că, din păcate, în România este foarte greu să-ți găsești job ca persoană cu dizabilități. Am să povestesc într-un alt video experiența prin care am trecut timp de 5 ani ca să-mi găsesc un loc de muncă. Și sper ca în viitor să reușesc să ajut și alte persoane cu dizabilități să-și găsească locuri de muncă. Așa că dacă cunoașteți companii sau dacă sunteți o companie micuță și ați fi interesați să angajați persoane cu dizabilități, sunt dispusă să răspund la întrebări și să încerc să vă testez software-ul intern ca acesta să fie accesibil. Cum spuneam la începutul videoului, cam aceasta sunt eu, aceasta e povestea vieții mele. Sunt multe de povestit și o să le luăm pe fiecare pas cu pas în videourile pe care am să le postez. Așadar, dacă vă doriți să mă susțineți sau să continuați să vizionați și videourile care vor urma, aș aprecia dacă puteți apăsa pe follow sau pe subscribe și ne vedem data viitoare când voi avea următoarea postare. Inițial, această postare ar fi trebuit să fie despre cum folosesc persoanele nevăzătoare un cititor de ecran, dar am avut câteva probleme cu software-ul cu care am vrut să înregistrez și va trebui să reiau acel video. Mulțumesc că v-ați făcut timp să urmăriți ce am povestit astăzi și sper că o să aveți o zi frumoasă.